Conform recensământului desfășurat acum 20 de ani în satul Tricolici din raionul Căușeni, locuiau 69 de oameni. Săptămâna aceasta, când am ajuns să filmăm în această localitate, am găsit doar un singur bărbat. Ne-a spus că a rămas doar el și încă două persoane. Cât de давно ви тут один живете в этом селе? Вот. Ну, если чисто один, наверное, года два. Deși satul se află la o distanță de 14 km de orașul Căușeni, arată de parcă e rupt de civilizație și abandonat de multă vreme, fără infrastructură socială și fără condiții elementare de trai. Я вижу, что тут никто не живет. Все дома заброшенные. Тут правда никто не живет или как? Нет, приезжают, живут, ну, приезжают. Сейчас кто в Бендерах, кто в Тирасполе, кто в Парканах. А где они живут, если вот заброшенный дом? Ну, есть, есть заброшенные, а есть, которые еще приезжают. А сколько вас тут человек, вот именно в Триколич? Ну, сейчас мы именно три человека здесь. Вы третий человек, который тут живете, а где остальные два? Где они примерно живут? Наверху баба Дуня, она была, уехала. И Вася вон там дальше, Саша с Кишинева. Они тоже, они приезжают там в пятницу, кто приезжает. Ну, то есть вы один единственный в этом селе, который вот на постоянное время? Да, будем так говорить. И вы не боитесь один жить тут? Нет. Tricolici a fost un sat mic dintotdeauna. De la Anatolie aflăm că pe timpuri erau circa 400 de oameni. Mulți însă au decis să plece de aici în perioada coronavirusului. И сюда нельзя было ни заехать, ни выехать. То есть вы думаете, никто, что в основном все... проблема в коронавирусе? Ну, в принципе, да. Транспорт никто не приезжал. Satul face parte din componența comunei Baccelia. Pentru că nu există vreun fel de infrastructură socială, bărbatul întâmpină greutăți când are nevoie de servicii medicale, poștale sau produse alimentare. Тут у вас в селе есть магазин? Был. Был. Дальше вон там. А так откуда вы покупаете продукты? Привозят. Кто привозит? Сестра бывает заезжает. А вы сами до рынка, чтобы добраться, есть чем или нет? Не, ну на трассу он вышел, на маршрутку, а Каушаны. Примерно сколько вы делаете до трассы? Пешком? Да, пешком или ну, минут, чем? Минут 20-15. К примеру, вам нужна почта. Вы где почта ваша находится? Куда вы? В Бакчелии. В Бакчелии? Вот. А до Бакчелии Трикотич. Сколько вы делаете? Ну, если судой, где-то километров 5. К примеру, в минутах это сколько получается? Полчаса, минут 40. Chiar dacă în sat locuiește mai tot timpul de unul singur, Anatolie își dorește ca măcar drumul să fie reparat și ceva mai accesibil. Как тут добирается скорой, когда идут дожди? И тут же... До трассы доезжает сюда, до... И потом они приходят пешком до вашего дома? Или приходят, оказывают помощь, или уже приходится вытаскивать. Ну как, то есть совсем тяжко? Дорогу никто не хочет делать, ни дорожная служба. А вон магазин был. С этой стороны... Вот тут он был, да? Да, с этой стороны магазин был, а с той стороны садик был. А как давно он тут закрыт? Лет 10, наверное. Он закрылся лет 10 назад, то тут совсем было мало людей, если он решил закрыться, нет? Нет, люди были еще. Просто уже продавца не было, и никто не хотел сюда ездить, ходить. Местный был, и как бы, дядя Гриша. И тут же был еще детский садик? С той стороны. С той стороны? Да. Сверху там клуб был, выше еще правление там было. То есть было довольно-таки развитый поселок? Было когда-то. Anatolie nu are un loc de muncă, iar când are nevoie de bani, spune că vinde tot ce mai găsește prin curtea casei. Откуда деньги, чтобы купить что-то? Вам дети помогают или как? Ну да. Бывают дети, бывает что-то продаешь свое, бывает. А где вы продаете? На базаре, на рынке? Там? Ну да, там на трассу выезжаем, там базар. И это все, что вы можете так собрать денежку, чтобы чем-нибудь на существование свое? Да, что мне здесь много надо? Картошка есть, лук есть там, макароны купил. Речку, еще что-нибудь, да. И вы добираетесь пешком везде, то до Бакчалии, то... Пока, как говорится, могу, буду ходить. А если уже не смогу, тогда уже видно будет. Или в Каушаны, или в Бендеры.
То есть вы все равно собираетесь покидать село, если уже не сможете? Ну, если не смогу уже, то тогда уже придется. Un alt sat, la fel, care duce lipsă de locuitori, este Plop, amplasat tot în raionul Căușeni. Deși are mai multe case, în comparație cu satul Tricolici, o bună parte dintre acestea sunt abandonate și fără viață. Am avut noroc să întâlnim pe soții Procop, care sunt printre puținii rămași în localitate. Vedem foarte puțini oameni la dumneavoastră aici în localitate. Cam cât sunteți? Cam câți, Michea? Câți oameni, băi, eu? Cam, uite, suntem puțini. Nu, cam câte căs? Că eu nu mă radăm și am uitat. Bună ziua! Bună ziua! Cam cât sunteți în... Câți locuitori sunteți în satul Plop? Nu știu, spun, nu știu, spun. 1, 2, 3... Vă 30 de mătic suntem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 oameni. Și oameni, cât măi? Familia mă vede. Așa, 15 familii. Da. Cum vă descurcați aici în sat? Cam așa, încetor. Greluț? Cam greu tare, nu că... Dar cu ce vă confruntați dumneavoastră iată în sat, dacă spuneți că totuși vă iese un pic cam greu? Ce vă lipsește dumneavoastră aici în sat? Tot lipsește, magazin avem. Dar nu aveți magazin, unde dumneavoastră vă deplasați ca să mergeți să vă cumpărați? Da, pe că eu pe o pâine. Să să duc 3 km până la Zlotivka. Vine, Miche, vine sâmbătă de la Plăcău. Ei, sâmbătă duci, dar sâmbătă ca sâmbătă. Dar cine vă duce sâmbătă dumneavoastră? Vine la Plăcău, un magazin și apne duci. Când aveți așa nevoie, mergeți unde? La Căușeni, la piață, când vreți să faceți cumpărături? La Căușeni. Aveți, am văzut că aveți o stație. Aveți aici transport care să vină să vă ia sau nu? Ei, merge rutiera Căușeni, 3 ori pe săptămână. De 3 ori pe săptămână asta cam în ce zile? Duminica, marța și vinere. Așa. Este prin treacăt, adică merge prin localitatea dumneavoastră. Da, da. Dacă aveți nevoie în alte zile, pe ce vă duceți? Da, alte zile de-am o care spune. Mașini, mănim, plătim. Chemați taxi, câți cuțări? 200 de lei până la Căușeni. 200? Da. Și vă permiteți așa 200 de lei? Nu știu ce trebuie. Sunteți la pensie dumneavoastră? Da. Ce pensie aveți dumneavoastră aproximativ? 2000 ceva. 2000 tot, am 1600, băi băieți, 2000. Și tot 2000. Eu mă fac Căușeni până nu vin acasă. Nici producte, nici cu bani. Satul, la fel ca multe altele din regiune, avea în trecut o populație mult mai mare. Însă șansele ca localitatea să renască vreodată se reduc la zero, din cauza că primăria s-a mutat la Baccelia, s-a închis școala, grădinița și magazinul. Dar ce v-ați dorit dumneavoastră aici în sat cel mai mult? Ce vă lipsește și ce v-ați dori? Ce dorim, da, mă? Ce mai dorim dacă au rămas oameni? Dar cum credeți? De ce au plecat oamenii la voi, la dumneavoastră? Ce plecat? Sunt bătrâni care au murit mai mult. Și numai că... dar noi sunt. Da. Dar sunt familii tineri aici în sat sau nu prea? Nu prea sunt tineri. Cine tineri? Tineri de la 50 de ani în sus. Încă din 2012 s-a furat primăria, s-a stricat școala și sadicul tătorului. Și magazinul. Adică din 2012 dumneavoastră deja nu mai aveți nimic aici. Da, da. Din tinerețe, dacă vă aduceți aminte, câți oameni erați? Erați foarte mulți în acest sat. Erau mulți oameni vreși aici. Sute erau. Adică 100 de oameni? Nu, hai, așa. Poate mai mult. Cel puțin 100 de oameni eram. Depoi, uitați-o singur. Aici o trăiau, aici o trăiau, la vale trăiau, dar câte căsă stricate, cât... Sunt părăsuit, dar care stricate, ce... Era frumos aici. L-am rugat pe bărbat să ne facă o excursie prin satul care cândva a clocotea de viață. Ne-a povestit că funcționa o casă de cultură, iar școala, după ce s-a închis, a devenit fermă de capre și depozit pentru fân. Fosta primărie este acum o casă de locuit. Aici a fost școala la dumneavoastră, da? Da, a fost o spătărie, oricum. Salova. Uh-huh. Ospătăria din cadrul școlii. Da, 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 îmi pare și eu școala. Și ea că aici ești un băiet, ține căpre și iau ține. Dar da. Pe încădirea asta nu-i nimic, nu se folosește? Nu-i nimic. Ea nimănui. Ea nimănui. Și ea se folosește doar acest băiet care ține capri. Da. În fosta școală din satul Plop. Sport. Sport. Care este părerea dumneavoastră dacă înainte asta era o școală și acum au ajuns să fie, nu știu, iată un adăpost pentru căpri sau, nu știu, să țin aici niște fân?
Nu vă pare rău că s-a ajuns la așa situație? Nu, dar ce putem face noi? Noi nu putem face nimic. Acolo este magazinul, corect? Da. A fost, de fapt. Domn Cultura și la deal. Așa, Casa de Cultură a fost la deal. Da, da. Și aici... Aici e primărie. Aici unde este casa aceasta, este, a fost o primărie, da? Da. La câțiva kilometri de satul Plop se află Florica. Deși este o localitate ceva mai mare, se confruntă cu numeroase lipsuri. Școala a fost închisă din cauza numărului mic de elevi, care în ultima perioadă au rămas circa 30 de copii. Anul acesta și-a pus lacăt la uși grădinița și oficiul poștal, iar pensia oamenii o primesc la singurul magazin din sat. În satul Florica activează un singur magazin. Acesta este și magazin, însă oamenii aici pot să vină să-și achite facturile sau să-și primească pensia. Oficiul poștal a fost închis. Chiar tot anul ăsta. La fel anul ăsta, chiar dacă da. Aveți 300 de 70 și ceva de pensionari și s-a închis. Fiindcă au spus că nu le convine să plătească, fiindcă încăpire e rece, puneau căminul și... Multă lume n-a indicat să cheltuie. La noi pensiile de la magazin este, s-a permis doamnei vânzătoare de la magazin să dea drumul la pensie. Deși școala este închisă, în sat funcționează o bibliotecă. Dar iată, școala este închisă. De cât timp ea este închisă? Școala e de mult, îmi pare, dacă nu mă greșesc, din 2009 sau, că nu ți-am minte precis, dar e de mult. Și de atunci copiii se duc la Bacchalivia cu transportul? Da, cu transportul. Este transport, autobusul. Dar aveți grădiniță? Vedem doar grădiniță crește. Grădinița a fost până luna mai a lucrat. Uh-huh. Și a fost închisă. De la 1 mai închisă. Fiindcă copii puțini. Așa, și ea nu o să mai lucreze? Nu cred. Fiindcă erau 5 copii și 6 lucrători. Dar, pe general, cum este situația la dumneavoastră în localitate? Cum o vedeți dumneavoastră? În perspectivă? Da. Nu știu, să micșoreze populația cu totul, fiindcă mulți pleacă în Europa și eu, familie, tineri. Dar înainte câți locuitori erau? Erau mai mulți. Mai mulți, asta aproximativ, dacă acum ați 200-300 înainte, că cum erau? Erau dublu măcar numărul? Erau. Erau pe timp ceala de mult, erau mai mulți populații. Să cutiți că ei aveau toți de lucru. Dar la noi acum cu transport e greu, 3 ori pe săptămână nu mai vine transportul de la Căușeni și atâta mulți pleacă. Sătenii pe care i-am întâlnit pe drumuri ne-au spus că sunt nemulțumiți de închiderea grădiniței și altor clădiri de menire socială. Aveți aici poștă, magazin? Este magazin, dar plătim comunal la magazin. Achitați toate comunale, adică poștă nu aveți? Nu. În genere, cum vă descurcați dumneavoastră aici în sat? Pentru mine e normal, pentru aș bătrân. Punct medical la fel, am înțeles că nu aveți în sat. Și când aveți o nevoie sau o urgență, unde mergeți? La Bacchalie. Adică toate adresările dumneavoastră merg la Bacchalie. Grădinița mă, și tot copiii acasă. Copiii dumneavoastră stau acasă? Da, până și n-am dat seama de grad. Am înțeles. Dar grădinița au închis-o acum. Da. Și o să fiți nevoiți să duceți copilul la Bacchalie, da? Bacchalie. Și asta cumva nu chiar atât de mult vă avantajează. Toate aceste sate fac parte din comuna Bacchalia. Am mers la sediul primăriei ca să discutăm cu cei din conducere despre planurile pentru satele depopulate. Pe loc am găsit-o pe secretară, dar pentru că e proaspăt angajată, nu ne-a putut oferi informații. Aceste sate nu sunt de azi și nu sunt de ieri. Sunt din 2011-2013, chiar nu știu precis. Ele au fost în comuna Coșcalie. Urmă trecut în coace, dar exact în ce an. Dar de ce ele din Coșcalie au trecut în comuna Bacchalia? De fapt, locuitorii singuri au cerut ca să treacă. Dar de ce au cerut? Plus mai multe detalii. Mai bine doamna primarul să vă spună, pentru că chiar nu pot să vă spun multe detalii. După un șir de insistențe, am reușit să discutăm la telefon cu primara comunei Bacchalia. Aceasta ne-a spus că scăderea numărului populației în satele filmate de noi este cauzată de migrație masivă. Din ce cauza au rămas satele fără oameni? Din cauza că populația foarte mult migrează. Din tranșii au decedat, familii tineri în sat nu avem, copiii puțini se nasc. Anul trecut au născut 4 copii. Și tot tineretul, populația aptă de muncă, persoanele mai tineri, pleacă pe hotare, în căutarea unui loc de muncă mai bine plătit
și niște condiții de trai mai bune. Satul Tricolici a fost în comuna Baccelie de când s-a format satul. Elevii din la Florica trebuiau ca să vină la noi la școala de circumscripție. Dacă, de exemplu, s-ar deschide niște locuri de muncă, ar mai sta poate pe loc, dar oamenii s-au învățat de acum ca să migreze în căutarea unui loc de muncă. De atâta căciotare, locurile de muncă sunt mai bine plătite. În satul Tricolici nu avem populație. Persoanele care noi am avut 35 de persoane cu domiciliu la Tricolici, dar au plecat la copii. De atâta că toți sunt în vârstă și au plecat la copii, la Bindier, adică satul în apropierea Bindierului. La Plopu populația s-a redus tot așa cu 100 de persoane, aproximativ, și la Florica undeva cu 50 de persoane s-a redus numărul populației. Potrivit datelor statistice, 90% din satele Moldovei au sub 5.000 de locuitori.